poate chiar așa. Hai să zic câte ceva din viața mea, nu am știut ce-i aia copilărie fericită într-o lume de cristal. Eram un ciop de sticlă, o auzi acum pe mama țipând cu lacrimi în ochi când tata o bătea și nu se oprea deloc. Tată, termină, destul, tată, oprește-te, lasă-o în pace. Nu vezi cum îi curge sângele? Gata, mamă, liniștește-te, totul va fi bine, sunt aici. Promit să am grijă de tine, nu mă înțelegeți greșit. Vă iubesc la fel de mult, sunteți părinții mei și m-ați crescut cum ați putut, la fel ca și pe frații mei Gabi și Stelian, sunteți familia mea, cel mai de preț lucru pe care l-am. Nu mai vreau să urc cum plânge sufletul tău, mă doare, știi că mă doare. Când te uiți spre cer, acolo voi fi eu, aproape de tine mereu. Nu mai vreau să urc cum plânge sufletul tău, mă doare, știi că mă doare. Când te uiți spre cer, acolo voi fi eu. Eram la școală într-o clasă primară, început de vară când i-am văzut pe mei venind să mă scoată afară. Hai să bem un suc, mi-au zis, hai să intrăm aici. Mă uitam și nu înțelegeam de ce erau triști. Mama nu știa cum să mă ia să nu-i citesc durerea, însă vocea-i tremura și o trăda privirea. Mami, Gabi, fratele tău mai mic a fost lovit, a fost de o mașină, este în comă, nu se știe dacă o să-și revină. Mamă, termină, zic că nu e adevărat, tată, te rog, zi că așa ceva nu s-a întâmplat. Am început să plâng, ce puteam face mai mult decât să sper că poate va fi iar ca la început. Doctorii nu-i mai dădeau nicio șansă de supraviețuire, însă a luptat și acum e mult mai bine. Gabi, fratele meu, ești totul pentru mine, chiar dacă voi muri, tot voi avea grijă de tine. Nu mai vreau să urc cum plânge sufletul tău, mă doare, știi că mă doare. Când te uiți spre cer, acolo voi fi eu, aproape de tine mereu. Nu mai vreau să urc cum plânge sufletul tău, mă doare, știi că mă doare. Când te uiți spre cer, acolo voi fi eu. Suntem peste spate cu ochii închiși și mă gândesc la prima fată pe care am fost blestemat să o iubesc. Îmi amintesc că a fost un joc pătat de lacrimi și durere. Mintea-mi spune să tac sufletul, să mă descarc, îmi cere. Nu-i nicio plăcere să povestesc ce s-a întâmplat. Cum ai putut să spui că mă iubești după ce m-ai înșelat? Nu înțeleg, eu chiar credeam că ții la mine. Ții minte când am dat cu pumnul în zid ca să nu dau în tine? Stăteai în fața mea, plângeai, mă implorai să te iert. Nici n-ai idee cât de greu am depășit acel moment, dar am întâlnit-o pe Andreea. Viața mea s-a schimbat, prințeso, te iubesc chiar dacă nu prea ți-am arătat. Păcat că nu pot fi ce ți-ai dori, oricât m-aș strădui, dar zi de zi fac tot ce pot ca tu să mă poți iubi. Voi încerca să mă schimb și fii atentă la mine, mai bine mor decât să știu că te voi pierd și pe tine. Nu mai vreau să urc cum plânge sufletul tău, mă doare, știi că mă doare. Când te uiți spre cer, acolo voi fi eu, aproape de tine mereu. Nu mai vreau să urc cum plânge sufletul tău, mă doare, știi că mă doare. Când te uiți spre cer, acolo voi fi eu. Îți aduce aminte, tată, de acea seară când tu și mama v-ați certat, de-abia venise în țară. Știu că am venit la tine nervos și am început să țip, cuprins de furie fără să-mi dau seama. Te-am jignit, știu că ai suferit, tată, și-mi pare foarte rău. N-ai lăsat să se vadă, dar știu că așa faci tu mereu. Regret nespus de mult ce s-a întâmplat, te rog să mă ierți. Mă simt prea singur între blestemații ăștia de pereți, îmi pare rău că aceste amintiri dureroase au ieșit la suprafață și nu pot să îmi dea pace. Dacă aș putea da timpul înapoi, aș șterge tot cu un burete, dar nu pot și acum trăiesc printre regrete. Vezi de aproape pe punctul de a fi îngropat, întins pe o masă cu lumânări la cap. S-a terminat, atunci încep să te întreb pentru ce te mai sfaci, că până la urmă toți sfârșim lângă o cruce, îngropați. Cam asta este ce am avut de spus. Iar tu
ce-am simțit și eu. Mergi mai departe. Nu mai vreau să aud cum plânge sufletul tare. Știi că mă doare când te uiți pe cer, acolo voi fi eu. Aproape de tine mereu. Nu mai vreau să aud cum plânge sufletul tare. Știi că mă doare când te uiți pe cer, acolo